Ne-am întors la ora exactă în sport și acum avem plăcerea, onoarea de a le saluta, de a le primi aici în studio pe singurele noastre campioane olimpice de la ediția de anul trecut de la Tokyo. Este vorba de Simona Radiș și Ancuța Bodnar. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua și mulțumim de invitație! Sunteți în acest moment sportivele cu cel mai strălucitor palmares din România. Sunteți campioane olimpice, campioane mondiale, campioane europene. Sunteți, să zicem așa, în prima parte a carierei, a spune, din punct de vedere al vârstei și deja totuși ați reușit lucruri uluitoare din punct de vedere al succeselor. Într-adevăr, acum avem palmaresul complet, nu ne lipsește nicio medalie. Anul ăsta l-ați completat. Anul acesta l-am completat la campionatul mondial, unde am reușit să câștigăm și să punem acea medalie mult dorită alături de celelalte. Ancuța, cum a fost să completați în acest an această linie extraordinară de trofee? A fost minunat, ne doream foarte mult acest lucru. De când am văzut în calendar că finala de la dublu vâsle va fi pe 25 septembrie, de ziua mea, am zis că nu întâmplător este în acea zi și ne-am dorit foarte mult să câștigăm. A fost, cred că, cea mai frumoasă zi și pentru mine și pentru Simona. M-am bucurat enorm că mi-am făcut acest cadou de ziua mea. Mi se pare incredibil modul intens în care vă pregătiți, lucrați zi de zi. Iată, de exemplu, astăzi, de la Snagov, de acolo de unde vă pregătiți, a trebuit să plecați spre București pentru această întâlnire a noastră. Pe la ora 10, cred că erați deja pregătite pentru plecare și totuși ați avut timp și astăzi, sâmbătă de dimineață, la prima oră, să faceți un antrenament. Păi ne-am trezit de vreme, fiindcă e vorba aceea, cine se trezește de dimineață, departe ajunge. Și noi ne-am trezit de vreme, am luat micul dejun și la ora 8 deja eram în sala de antrenament. Am ieșit mai devreme decât colegii noștri, tocmai pentru a termina la timp antrenamentul și am reușit să ne pregătim să venim și aici. Cât ați parcurs astăzi la antrenament? Ce distanță ați parcurs? Cred că 29 de kilometri sau maxim 30, în funcție de media cu care pedalăm. De specificat că am făcut bicicletă. Dar nu există, practic, astăzi e sâmbătă de dimineață la prima oră, practic nu aveți zile libere, în continuu trebuie să vă pregătiți pentru a fi la acest nivel, cele mai bune din lume, competiție de competiție. Acum ne aflăm într-o perioadă de adaptare. Îndată se termină această perioadă și am avut liber joi după amiază și mâine după amiază. În rest avem antrenamente non-stop. Cum a fost să fiți singurele sportive din România, singurii reprezentanți ai României la Jocurile Olimpice de anul trecut care au urcat pe cea mai înaltă treaptă a podiumului? Ne-am bucurat enorm, fiindcă se știe, medalia la Jocurile Olimpice este visul oricărui sportiv. Noi am reușit să o luăm și pe cea mai strălucitoare, lucru care ne-a motivat foarte mult și ne-a adus multă bucurie. Dar faptul că am fost singurele nu ne-a făcut mai fericite, fiindcă ne-am fi dorit ca și ceilalți colegi ai noștri să se bucure de culoarea aceasta minunată a medaliei și a reușitei. Cum a fost, Ancuța, acel moment la Tokyo când ați triumfat, ați devenit campioane olimpice și vedem cât de greu este sportului românesc să se mai impună la Jocurile Olimpice să obțină medalii de aur? Chiar dacă lumea ne-au considerat favorite, noi nu ne-am considerat sau nu am zis că suntem campioane până nu am trecut linia de finish. Am tratat fiecare cursă, începând cu serie semifinală ca atare și ne-am dorit să ne impunem la fel cum ne-am impus și la celelalte competiții. Ne bucurăm foarte mult că am reușit să câștigăm această medalie și ne dorim în continuare să mai obținem una la Jocurile Olimpice de la Paris. Mi se pare extraordinar faptul că în această probă România nu mai avusese o campioană, o medalie de aur la Jocurile Olimpice de 37 de ani, de la Elisabeta Lipă, care acum vă este, să zicem așa, cum să spunem, mamă, coordonatoare, toate ipostazele acestea la lotul olimpic, este cea care este fără îndoială un lider în continuare în canotajul român și bine, de la succesul ei din 1984, de la Jocurile Olimpice de la Los Angeles, nu se mai întâmplase ca în această probă să obținem o medalie de aur.
A fost un motiv de bucurie în plus lucrul acesta. Faptul că după doamna Elisabeta noi am fost cele care am reușit să aducem din nou acasă această medalie. Și, bineînțeles, pentru noi este o provocare și o motivație în plus faptul că dumneavoastră este, așa cum ai spus și tu, mama noastră, este și prietena și soră, este ceea ce avem noi nevoie în fiecare zi de dumneavoastră. Iar rezultatele dânsei sunt foarte greu de egalat, însă noi încercăm să le atingem, să ne apropiem din ce în ce mai mult și cine știe, poate în viitor să o egalăm, de ce nu. Cum a fost atunci când, alături de Elisabeta Lipă, ați obținut după 37 de ani medalia de aur în această probă la Jocurile Olimpice, Ancuța? A fost extraordinar, a fost un sentiment de bucurie, de fericire, de, să spun așa, de eliberare și de împlinire, pentru că toată munca pe care am depus-o în decurs de foarte mulți ani a fost încununată. Bineînțeles, noi avem în spate o armată de oameni și toți au contribuit la această medalie. Ați spus că vreți să repetați acest triumf la Jocurile Olimpice și la ediția de la Paris din 2024. În istoria canotajului din România sunt niște sportive cu o longevitate formidabilă. Elisabeta Lipă este cel mai sonor exemplu în acest sens. Sigur și Georgeta Andrunache, de asemenea, foarte multe medalii de aur, multe ediții la care a triumfat. Vă gândiți că ați putea să repetați o astfel de poveste de succes, să încercați să aveți o astfel de longevitate la Jocurile Olimpice? Cred că este posibil acest lucru, dar important este ca noi să fim sănătoase și să avem grijă una de Vârsta o cealaltă. aveți potrivită pentru așa Vârsta o avem, da, suntem încă foarte tinere și viitorul arată frumos, dar trebuie să luăm treptat fiecare ediție și fiecare an competițional, fiindcă e departe să ne gândim deja peste 2 ediții de jocuri. Mi s-a părut formidabil că la campionatul mondial, doar ce se încheiase proba aceasta de dublu, dar și în proba de 8+1, la doar 45 de minute, dacă am reținut bine, te-ai implicat din nou în cursă, ai devenit campioană mondială și cu echipajul de 8+1. Este ceva fenomenal ca într-un interval atât de scurt de timp să ai succes în 2 finale mondiale. A fost într-adevăr o provocare, dar am îmbrățișat-o cu succes. Mi-a plăcut ideea, deși știam că voi fi obosită după proba de dublu vâsle, aceea era principala, iar chiar în dimineața concursului am aflat că voi concura și în barca de 8, fiindcă colega noastră nu s-a simțit bine și a trebuit să facem această schimbare. Dar a fost o experiență în plus, care pe mine m-a motivat și m-a maturizat. Mi-am dat seama de potențialul pe care îl am și de faptul că pe viitor pot să mai încerc astfel de provocări, fiindcă sunt convinsă că o să le fac față. Iar rezultatul, faptul că m-am întors acasă cu 2 medalii de aur, nu cu una, este cu mult peste ce mi-am imaginat că voi face în acest an. Ancuța, canotajul, kayak-canoe, România traversează un moment fantastic aici în studio. Au fost și soții Cosmiuc, de curând amândoi campioni mondiali, și Ionela Cosmiuc este și soțul ei, sunt campioni mondiali amândoi. De asemenea, Cătălin Chirilă, care este campion mondial la kayak-canoe. Este un moment de grație și cu atât mai mari sunt speranțele noastre și pentru următoarea ediție a Jocurilor Olimpice. Da, așa este. Avem foarte mulți sportivi buni care pot demonstra la Jocurile Olimpice de la Paris de ce sunt în stare. Mi-amintesc că înainte de Jocurile Olimpice de la Tokyo m-a întrebat cineva câte medalii crezi că va lua canotajul la această ediție și eu am spus că 5. 5 medalii? Da, 5. Pentru că vedeam procentajele și știam că suntem acolo. Și așa o să zic și la Paris. Cred că o să fie foarte bine. Nu doar pentru canotaj, ci pentru sportul românesc. Da, avem speranțe în acest sens. Apropo de această amintire a ta de la Jocurile Olimpice de la Tokyo, când ai făcut această estimare curajoasă, dar care a avut acoperire, mi-aduc aminte cât de amuzant era la un moment dat clasamentul pe medalii la Jocurile Olimpice, cu China, Statele Unite, știu eu, națiunile acestea puternice, Marea Britanie în fruntea clasamentului, și apoi venea Suceava la câteva locuri mai jos, pentru că mai toți
canotorii noștri vin din Suceava sau din Botoșani, dar majoritatea erau din Suceava, cum sunt, de exemplu, soții Cosmiuc, cum ești tu, și Suceava stătea extraordinar, printre cele mai tari țări, să zic așa, în clasamentul pe țări era Suceava la un moment dat, după numărul de medalii. Am văzut și eu acea schemă. Era într-adevăr Suceava și Botoșani, pentru că toți medaliații au fost din aceste zone ale țării. Selecția în canotaj se face în principal în zona Moldovei. Da, în nordul Moldovei mai ales. Tu ești din Suceava, Simona este din Botoșani. Există așa o rivalitate locală între Suceava, pentru că sunt zone în România, nu știu, mă gândesc Timiș cu Arad sau Brăila cu Galați. Sunt locuri în care sunt rivalități din acestea locale. Între Botoșani și Suceava există o astfel de rivalitate? Din câte știu eu, nu. Poate mă înșel, poate am dreptate. Dar cert este că în cazul nostru nu există și asta este cel mai important lucru. Găsesc eu un motiv așa de dispută între voi, chiar dacă sunteți o echipă atât de sudată, pentru că înțeleg că una este la Steaua și una este la Dinamo. Faptul că între Steaua și Dinamo există cea mai mare rivalitate din istoria sportului nostru se reflectă și la voi? Nu, nu se reflectă și la noi. Noi putem spune că suntem adversare la campionatul național, unde fiecare concurează pentru clubul ei, dar nu Tot există... la dublu sau la simplu? Depinde de probele în care ne pun antrenorii. Se întâmplă să tragem chiar dublu, se întâmplă să tragem simplu sau orice altă barcă. Depinde de strategie. Da, cum e, Simona, cu astfel de situație? O stelistă și o dinamovistă, iată, fac cea mai tare echipă din sportul românesc în acest moment. Dacă am fi făcut fotbal, probabil nu am fi făcut echipa atât de bună și ne-am și fi bătut, în realitate. Nu știu. Dar în cazul nostru nu e așa, fiindcă noi în mare parte ne antrenăm împreună, mâncăm împreună, stăm în aceeași cameră împreună din 2018, ne cunoaștem ca două surori și clar se formează o legătură strânsă, iar rivalitatea aceasta nu și are locul. Iar la campionatele naționale, unde într-adevăr se întâmplă să concurăm una împotriva celeilalte, noi dăm tot ce avem mai bun, fiindcă fiecare își dorește să câștige, dar la final, indiferent care este rezultatul, chiar dacă câștig eu, chiar dacă câștigă Ancuța, noi ne bucurăm de acel rezultat, știind că în acea zi a fost una dintre noi mai bună decât cealaltă, dar urmează ca pe viitor să concurăm iarăși și să vedem ce se va întâmpla. Ați pomenit de fotbal, acolo sigur rivalitatea este foarte intensă între Steaua și Dinamo. Vi s-a întâmplat să fiți invitate la un meci de fotbal jucat de Steaua sau Dinamo, eventual pentru a da lovitura de start, pentru a fi omagiate și într-un astfel de context? Nu, la fotbal nu am fost invitate. Cred că am avut o invitație la handbal. La handbal. Cred că da. Da, la handbal, de asemenea, cele două cluburi în acest moment istorice au echipe foarte bune și joacă la un nivel ridicat. Dar la fotbal nu. Da. V-ar deranja dacă la fotbal ați fi invitate să dați lovitura de start? Ați lovit mingea aceea cu piciorul? Vi s-a întâmplat să mai loviți mingea cu piciorul? V-ați distrat și astfel în copilărie? Mi s-a întâmplat chiar în această vacanță. Am fost invitată să dau lovitura de start la meciul dintre Bucovina, Rădăuți și Ceahlău Piatra Neamț. Și a fost prima dată când am dat o astfel de lovitură și mi s-a părut o experiență foarte frumoasă și ceva unic. Simona, cred că de-a lungul timpului te-a deranjat faptul că sportivi care obțin rezultate uriașe, cum este și cazul vostru, poate uneori mediatic vorbind, sunt în umbra fotbaliștilor care iau prin planul, să spunem așa, în fața publicului. Este într-adevăr la un moment dat destul de deranjant, fiindcă rezultatele aduse de restul sportivilor sunt foarte mari și importante, iar fotbalul deja oamenii sunt învățați cu el, de aceea și apare atât de des pe ecrane. Dar nu știu, poate dacă ar exista un minut al zilei în care să se vorbească la știri doar despre canotaj, să învățăm despre canotaj, zic, poate că oamenii ar începe să fie mai atrași, să intre în acest domeniu, să-l cunoască mai bine. Și atunci ar exista și o cerere. Să mergi pe malul apei, acolo unde se întâmplă cursa. Eu am trăit această experiență, de exemplu, la Jocurile Olimpice la Beijing. Și, sigur, aveam și iarăși niște sportive extraordinare, cu Georgeta Andrunache, de care am pomenit mai devreme, Viorica Susanu și așa mai departe, Elisabeta Lipă, și a fost fantastic să văd energia pe care ți-o transmite, de exemplu,
orice echipaj când se apropie de finish, deși distanța este destul de mare, simți că vine așa un val de energie, cum trag toți concurenții acolo, e ceva deosebit și sigur și frumusețea naturală a locului, deci chiar e o experiență pe care le-o propunem oamenilor să participe la aceste competiții de canotaj. Într-adevăr, noi ne-am bucurat să vină cât mai mulți să ne urmărească în competiții, chiar dacă sunt puține. Ar fi 3-4 competiții mari pe an, dar este destul de interesant odată ce ajungi să cunoști detalii, fiindcă altfel te implici când știi despre ce este vorba. Absolut. Vedem, de exemplu, că la concursurile de natație deja există un alt vibe aici în România, de când cu performanțele fantastice ale lui David Popovici, lumea este mai interesată de aceste competiții și este foarte posibil ca și la canotaj să se întâmple lucrul acesta și datorită rezultatelor voastre. Facem acum o pauză de publicitate și ne vom întoarce la acest moment special din emisiune cu campioanele olimpice, mondiale și europene, Simona Radiș și Ancuța Bodnar. Am revenit în studio pentru această porțiune specială a emisiunii noastre de astăzi, la ora exactă în sport, în care discutăm, avem onoarea, plăcerea de a discuta cu singurele noastre campioane olimpice de la ediția de anul trecut de la Tokyo. Simona Radiș și Ancuța Bodnar sunt alături de mine. Un palmares fabulos deja pentru ele, deși sunt încă foarte tinere, campioane olimpice, campioane mondiale, campioane europene. Cum a fost să deveniți campioane olimpice la această ediție unică din perspectiva modului în care s-a desfășurat la Tokyo? Odată, a trebuit să mai așteptați încă un an. Contează lucrul acesta în ciclul acesta de pregătire. A trebuit să așteptați încă un an pentru că din cauza pandemiei s-a amânat această ediție a Jocurilor Olimpice. Apoi, toate restricțiile care existau acolo, unele draconice, japonezii sunt cunoscuți pentru rigoarea pe care o au, mai ales într-un astfel de context. Cum a fost, Ancuța, și din acest punct de vedere, experiența voastră la Jocurile Olimpice? În anul 2020, în anul olimpic, am început pregătirea în Italia, iar apoi a apărut acest virus și am fost nevoiți să ne întoarcem în țară. Apoi, din cauza legilor, a trebuit să ne antrenăm acasă, singuri, pe un simulator de vâslit cu haltere improvizate. Vreau să spun că nu a fost deloc ușor, pentru că noi am continuat să ne antrenăm la nivelul la care trebuia, de fapt, să fim, la cel mai înalt nivel, pentru că ne pregăteam pentru Jocurile Olimpice. Apoi am aflat că se amână Jocurile Olimpice cu un an. Nu a fost foarte ușor de digerat acest lucru, dar am continuat să ne antrenăm, pentru că mai aveam 2 competiții în calendar și noi speram că vor avea loc Campionatul European de Tineret și Campionatul European de Seniori. Din fericire au avut loc, am câștigat aceste 2 competiții, iar anul 2021, anul olimpic, care a fost după amânare, pot să spun că a fost la fel de greu ca cel precedent. Teoretic ne-am pregătit 2 ani mai intens pentru jocuri. Chiar dacă drumul nu a fost atât de ușor, a avut mai multe piedici, rezultatul a fost pe măsură. Simona, ce amintiri ai? Spune-ne niște amintiri de la ediția aceasta specială, sigur, pentru voi, în primul rând, pentru acest triumf, dar și pentru că a avut loc într-un mod cum nu s-a mai întâmplat până acum în istoria Jocurilor Olimpice. Noi nu putem să spunem cum era înainte, fiindcă a fost prima noastră participare și ne-am bucurat maxim de ea. De la a sta în satul olimpic, alături de toți marii sportivi ai lumii, până la drumul spre baza unde ne antrenam noi. Chiar dacă stăteam doar în autobuz, ne uitam pe ferestre și ne bucuram foarte mult de faptul că suntem acolo, chiar și în aceste condiții. Erau într-adevăr niște reguli de urmat, purtarea măștii, dezinfectarea mâinilor și păstrarea unei distanțe față de restul oamenilor, dar nu a contat asta, fiindcă oarecum energia aceea de competiție se simțea peste tot. Era o atmosferă foarte plăcută, toată lumea se saluta cu toată lumea, toți erau cu zâmbetul pe buze, fiindcă adevărul este că acolo, odată ce ai intrat pe porțile satului olimpic, devii egal cu toată lumea, nu mai contează rezultatele tale, fiindcă toți sunt acolo să lupte și să-și demonstreze valoarea. Și exista acea urmă de respect
care te făcea să te simți foarte bine. Ancuța, tu ești ambasador al Bucovinei. Ai copilărit într-un sat care era în apropierea unei mănăstiri. Aș vrea să ne dai tu detaliile. Am înțeles că în copilărie ai dezvoltat așa, s-a creat o relație specială între tine și maica stareță de acolo de la mănăstire și ulterior, după acest triumf al tău la Jocurile Olimpice și chiar și la alte competiții majore, n-ai uitat de această relație specială pe care ai avut-o încă din copilărie. Da, așa este. Eu sau pot să spun că am crescut sub streașina mănăstirii Moldovița. Bunicul meu a fost paznic foarte mulți ani acolo și de aici legătura aceasta strânsă cu mănăstirea. Pot să spun că de fiecare dată când am ocazia și când mă întorc acasă, merg cu drag acolo, chiar am mers și cu medaliile ca să le arăt. Ele mereu, măicuțele, se roagă pentru noi, pentru fiecare cursă de-a noastră și mă bucur mult că încă păstrez această legătură și îmi dă așa un sentiment de pace sufletească. Cătălin Chirilă, care a fost de asemenea aici la noi în studio, campion mondial la kayak canoe, are o poveste ușor asemănătoare. Tot așa avea o relație cu preotul din sat, acolo în Delta, unde a crescut el, în Tulcea, și după ce a devenit campion mondial, s-a întors, preotul îi spunea din copilărie sau din adolescență să fii mereu cel mai bun, să spui o rugăciune înainte de cursă și așa mai departe. Au avut așa o relație, cum povestești tu, și tot așa și el s-a întors și cu medaliile și cu mulțumirile pentru tot ce s-a întâmplat încă de la începuturi. Da, este un gest foarte frumos, cel pe care l-a făcut el și eu zic că nimic nu este posibil fără Dumnezeu. Oricât de bun ai fi, se întâmplă ca dintr-o mică eroare, din primul să vii ultimul. Dar dacă Dumnezeu este alături de tine și tu îi mulțumești mereu pentru tot ce îți dă, El nu te va lăsa atunci când îți va fi greu. Simona, colega mea, Violeta Colgiu, care a fost mai mult timp alături de voi, în legătură cu voi, este specialista noastră în lotul olimpic, îmi povestea că din cauza pentru că este această diferență de fus orar, noaptea părinții tăi au asistat la cursa de la Tokyo și îmi spunea că la 5 dimineața, apoi, după acea finală, a mers în deal acolo cu lucrurile care țin de gospodărie, care se fac în fiecare zi, cu animalele. A fost așa o experiență. Până la urmă, viața își urmează cursul. După acel moment fabulos pe care l-au trăit cu succesul tău, au trebuit să continue cu muncile de zi cu zi încă din zori. Da, fiindcă părinții mei se ocupă cu agricultura și cu creșterea animalelor, faptul că eu am concurat noaptea, ora României, nu a fost un lucru rău, fiindcă ei oricum nu puteau să doarmă de emoții și au așteptat cu nerăbdare momentul în care noi am concurat. Sunt convinsă că bucuria a făcut să dispară toată oboseala lor, iar așa cum ai spus și tu, într-adevăr, Violeta a fost alături de părinții mei pe câmp și a asistat la muncile zilnice, fiindcă viața merge înainte și lucrurile trebuie făcute la timpul lor. Acum, apropo de viață și de felul în care ne pregătim și se derulează toate lucrurile, voi aveți un program foarte intens de pregătire, 11 luni pe an, cantonament, este un ritm infernal. Plecați foarte mult din țară pentru pregătire, în mod tradițional în ultima vreme petreceți mult timp în Italia. Înțeleg că urmează și acum o perioadă de pregătire în Italia. Da, așa este. Plecăm în cantonament în Italia. Este necesar acest cantonament pentru că acolo avem posibilitatea de a ne antrena pe apă și de a aduna cât mai mulți kilometri vâslit, care ne ajută să fim în fața celorlalți. Cum e cu acest ritm foarte intens de pregătire? Cum faceți față unui asemenea ritm, Simona? Ne-am obișnuit, fiindcă facem asta de mult timp. Deja este natural fiecare zi în care ne trezim de vreme și știm că avem un program sever, nu ne mai afectează.
dar suntem conștiente că fără acest tip de program, rezultatele nu ar veni. Sau dacă ar veni, nu ar fi pe măsura așteptărilor. Este normal și firesc să faci unele sacrificii, să muncești mai mult, să-ți dorești mai mult, fiindcă până la urmă, în orice domeniu, dacă vrei să excelezi și să fii cel mai bun, trebuie să dai totul. Și prin această dedicare, noi am reușit în domeniul nostru să devenim cele mai bune. Și pentru a ne menține, bineînțeles, trebuie să continuăm cu la fel de multă sârguință și să Și visăm cât mai mult, da, clar și asta. Îți imaginai, în prima zi, am înțeles că te-ai speriat pur și simplu de ce înseamnă canotajul, nu a fost cea mai bună impresie pe care ți-a lăsat-o, ai vrut să renunți. Iată ce drum, de la prima zi în care te-ai speriat, ai vrut să renunți și acum ești cea mai bună din lume. Într-adevăr, prima zi în lumea canotajului a fost dificilă pentru mine, fiindcă făcusem un drum lung cu autobuzul. Mie mi era foarte rău să călătoresc în acea perioadă și cum a fost primul meu drum lung, am ajuns foarte obosită la Snagov și când am dat de condițiile de internat, fiindcă am stat într-un internat câțiva ani buni, am spus că nu este de mine și că următoarea zi îmi iau bagajele și plec acasă. Ăsta a fost primul lucru pe care l-am spus părinților mei și atunci mama mi-a spus că mai bine mă pun să dorm, fiindcă sunt foarte obosită de la drum și următoarea zi să iau legătura cu antrenorii, să vorbesc puțin cu ceilalți copii și să încerc să mă împrietenesc, fiindcă poate mă voi răzgândi, iar dacă eu nu mă voi răzgândi, ea mă așteaptă la gară bucuroasă. Ancuța, sigur, visul vostru, dar și al nostru este să vă vedem din nou campioane olimpice și la Paris în 2024. Cum vă privesc celelalte echipaje cu care vă înfruntați? Voi sunteți campioane olimpice, campioane mondiale, campioane europene, sunteți cele mai bune din lume în acești 2 ani, cel puțin, ați dominat clar concursurile majore. Cum vă privesc adversarii? Ele ne privesc cu mult respect și cu admirație, chiar și după finale, chiar dacă celelalte băși nu s-au clasat pe podium, au venit și ne-au felicitat, au fost foarte fericite și sunt sigură că ele se uită la cursele noastre și încearcă să facă ce facem și noi. Simona Radi și Ancuța Bodnar, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la Ora Exactă în Sport. A fost o plăcere, o onoare și sperăm să continuați cu aceste performanțe fantastice pe care le-ați realizat până acum. Mulțumesc! Vă mulțumim!